Ce? Introducere. Azi avem un Golf, o mașină destul de rară la noi pe canal. Și grupul Volkswagen nu e în fiecare clip neapărat de 3... Da, în sfârșit, avem o mașină care nu bagă cald, că e de sezon. Dar până una alta o să ne facă Alin o demonstrație cu niște carduri interesante de la Febi Bilstein. Și în primul rând vedem dacă e întreruptă banda asta, dacă sunt întrerupți magneții. Și atunci știm să nu-l montăm. Și pe partea cealaltă, dacă o să punem, nu o să facă nimic. Nu o să... Vezi? Aha. Bun. Deci dacă e întreruptă, dăm rulmentul retur? Da. Mai exact, înseamnă că e defect. Exact. Și știm care e partea corectă. Sau dacă nu are bandă magnetică pe niciuna din laterale, clar, trebuie luat rulmentul. Ok. Și, hei, dă-l încoa. Și poate fi resetat cu ajutorul unui magnet de frigider, dar numai de ăștia din Belgia de la Formula 1. Ceilalți nu merg. Și ideea e simplă. Țac magnetul. Țac, i-am dat restart. Cu cardurile astea, ideea e că avem 10 de la Febi și 10 de la Blueprint pentru voi, așa că intrați mâine sau intrați zilele următoare pe Instagram, că veți câștiga și voi niște din astea. Cred că cei care lucrează în domeniu mai exact ar avea nevoie de ele. Gata, intrați pe Instagram. Dimineața. Bună ziua! Bună ziua, dimineața. Ce faci aici? Schimb un rulment. Pe partea stângă, pe partea dreaptă schimb o borduză planetară. E bun, nu? Instrumentul este original. Da, e original. A ieșit așa cu strigături. Normal. Cu mâna trebuia să iau. A rămas și ăsta de la... Ăsta de la senzor aici. Și ăsta trebuie să iasă afară. Curățăm aici. Până vine colegul cu fuzeta curățată, desfacem pe partea cealaltă. Altceva? Curat, nu? Da? E bun. Și la așa trebuie să intri. Da, fix așa. E perfect. Punem aici senzor, pop, frumos. Gata, a intrat acolo. Nu fac, țac. Gata, altceva. Hai, Oameni, hai. Cum că e bine, am verificat înainte. E tank. Cade vreo roată? Momentan.
Bă, ce năsol e fără scut. Uite, e udă toată. Ești drăguț, ai toate alea? Dar la locul lor sau? Cât de cât. Sunt. A luat diagnoza mică, aia rapidă. Scoci bloca la frână de mână, dacă e cablu sau... Ce, cam așa sparte undeva și blocat cablu? Cablu, da, e cablu de frână de mână, dar unde s-a blocat. Oricum nu contează. Trebuie schimbat. Nu, ce schimbate, alea. Bine, câteva din ele, nu toate. Uite, aici frumos, elegant. Aia, sunt niște fire făcute profi. Niște mucșe care trebuie schimbate. Burduful ăsta, uite. Vedeți? Da, crăpa de la frig, că e frig. E cam... Trebuie să-l dea cu cremă. Asta e bun. Și ăsta? E că plouă afară, că e umed, nu? Da, super. Și ăsta la fel, nu? Și ăsta la fel. Și ăsta la fel. Afară rece, motor cald, știi, s-a creat condens de ulei. A intrat prin multe bălți, dacă mă întreb pe mine. Garnitură capac. Cablaj injectoare. E bine. Bă, Bă, hai că e roșuleț așa. spărătorul. E bine. E bine, nu? Nu e rus, dar nu e ulei. Da? Am mai văzut codul ăsta de motor până acum eu. Nu? Ce cod e? BRU. BRU? Să ghicesc că te-ai dus direct la robineții care intră în habitacul? Dacă intră cald și iese rece, e bine ale? Se reparează. Cred că e calorifer, dar vreau să o încălzesc bine, să văd dacă începe totuși să bage ceva. Cum să caut un calorifer? Dragoș, să caute un calorifer sau să ia și cu centrală? Avem calorifer aici, e în spate. Da, cred că e 3 altă culoare. Sau mai mic un pic, ha? Țevile frig. Și mașină tot frig. Da, calorifer. Calorifer. Da. Încerc să mă gândesc ce să-i recomandăm că arde. Bine. Nimic nu arde, aia e problema de a dus mașina, că dacă ardea... Deci caloriferul cu antigelul și... Caloriferul cu antigelul ar fi bine să-l facă cu distribuția dacă e și aia de făcut și cu accesorile, că toate la un loc acolo, ca să nu schimb antigelul de 2 ori. Da, corect. Asta dacă... Da, o să trebuie să aflăm un pic cu distribuție. Și partea de antigel trebuie făcut neapărat cu termoflotul. Că termoflotul e nasol, pierde foarte mult ulei și așa. Da, și după aia rămân pierderile de ulei. Adică pompă tandem unde pierde și motorinele. Cablaj injectoare, garnitură capac, pierde niște ulei pe la turbo. Pierde și niște ulei de cutie pe la simeringul de planetară, pe la simeringul de la trenul central. Mai zic? Băi, e un motor mai special așa. Are 6 dungi din alea, nu știu la ce sunt. Sunt 6 frați la masă. Da? Și mai are în spate un ăsta, un X, așa, un ceva, un nu știu la ce. 30. B57. E cu B? E bine dacă e cu B. E Da? de la bine. Are ceva. Ce zici că trebuie făcut? Da, mă, stai. Trompeta asta. De acolo e... Să fie îmbulțită deja? Să vedem care e treaba, nici nu știu câți kilometri are, sincer să fiu cu tine. 175 de mii, nu? Hai că între timp am aflat și eu anul, 2017, luna 5-a, 175.000 de kilometri. E bine.
Are un pic de fire, dacă e. De 7 milioane de... Ziua, drăguț, mă gândeam să dăm o tropă la fiecare, să zică fiecare un sfat cu venirea frigului și a iernii. Și zic eu prima chestie. Stați în casă. Zic eu prima chestie. Că am văzut multe discuții pe marginea schimburilor de anvelope. Și am văzut și lume care zicea, bă, n-am bani, merg cu... N-am să iau gume de iarnă, că m-am uitat și sunt scumpe sau ceva de genul. Și prefer să merg cu alea de vară sau diverse chestii, bă. Și sper să nu mă înjure, nu știu, sper să nu mă înjure prietenii de la Anvelope.ro, spre exemplu, că zic asta, dar totuși nu trebuie să le iei neapărat pe cele mai bune, cred că ar fi un sfat, cred că decât să mergi cu gume de vară, sunt binevenite și cele mai ieftine, că sunt de iarnă. O chestie mică, nu să intrăm acum în teoria... Da. Trebuie să te gândești că exact cum e și vara, iarna e un pic mai rău pentru motor să faci drumuri scurte. Orice drum scurt o să fie haos, temperaturi scăzute, ca la mine, motorul nu ajunge în temperatură de funcționare, uzuri, foarte multe chestii. Antigel neapărat schimbat. Se poate verifica, văzut dacă încă e ok. Cine nu l-a schimbat să-l schimbe. Da. Că noi, spre exemplu, avem un tester de la de... Da, se poate testa, se vede la ce temperatură rezistă antigelul, schimbat. Nu arată rău, de aici nu e ceva, nu e ok. A plecat un pic de acolo? Da. Aeroarea zicea ceva de clapete asta. Da. Deci, așadar și prin urmare, ăsta s-a dus. Vezi și o ureche aici, vezi că s-a rupt. Uipa. El de funcționat pare că merge ușor. Întrebare întrebătoare de ceea ce a dat. Am un joc foarte mare în clapete, foarte mare. Și la asta nu se schimbă nimic, clapeta în garnitură. Limita minimă a motorașului e mai mult decât îi permite fizic clapeta să se ducă. Adică motorașul meu nu mai oprea nimic, el îți ducea capătul lui de cursă, nu capătul clapetelor de cursă. Și asta era problema de aici. Cred că de la joc s-a spart. Da. S-a pătat joc și a spart. Și s-a înclinat într-un fel ceva, așa sunt... Da. A făcut poc. Așa foarte, foarte, foarte încărcată nu e. Are într-adevăr depuneri, dar nu, comparativ cu ce am văzut noi până acum, asta e bine. Cum e? Neagră. Deci cu păr. E cu păr? Da, e cu păr că îi trebuie admis. Ce? Îi trebuie admis. Plus motorașul. Bine, nu, motorașul meu ca admisie a venit cu tot costul. Păi de ce trebuie admis? Pentru că asta e tija care acționează clapetele și dacă vezi lipsește o bucată din ea, s-a spart, asta nu mai era pe clapete, era lângă. De asta e de eroarea. Pentru că motorașul meu funcționa, dar nu împingea nimic. Așa. Și clapetele fac așa. Așa. Pierde și aer. Pierde aer. Trage aer fals, în denumire populară. Singura variantă ca să poți rezolvi problema asta admis.
încălzire și lăsăm să meargă între 10 și 30 de minute. Și după scurgem soluția. Ce sirop de cuse este? Sirop de cuse de Radiator, calorifer, sistem de răcire. Ambilope de iarnă bune, în primul rând. Așa. Continuă. Lichid de parbriz, bun. Bun. Să nu tragă frâna de mână. Să ce? Să nu tragă frâna de mână. Cine? Cine are? Ia, cine are? De ce să nu tragi frâna de mână? Bă, îngheață. De mână. Cum să îngheați frâna de Ia-ți mână? mâna pe frână. Ce îl ții cu mâna sau cum să nu tragi, mă? Păi de-aia îți blochează, mă, cablurile, că nu le folosiți. Bă, eu știu că nu să trag. Acum, Păi aia zic. care mă contrazice. Dar nu, Dragoș, totuși... Vedem în comentarii după treaba asta. Dacă... Oricum, Dragoș... Eu sunt șeful la hate. Dragoș, săracul, după ce a Eu n-am dat-o că... treabă, nu. După ce a dat-o că ce clasă nu e Mercedes, gata... Eu le susțin în continuare. Dar stai, mă, dacă mergi la undeva unde sunt minus 20 de grade, acolo contează? Mai bine să nu tragi frâna de mână? Când e o temperatură mega scăzută. Ca să înțelegi, dacă tu ai cablurile de frână de mână bune, nu există frec care să înghețe sau nu există ce se întâmplă. Nu există varianta, bă, s-a întâmplat ceva de acolo că a tras frâna de mână. Și cum toată lumea nu are cablurile de frână de mână bune, Cablul tot, nu trageți. N-am cablu de frână de mână, să vă arăt. Are o protecție de cauciuc pe el. Da. Nu are cum, ce să îngheți, cauciuc pe cauciuc, păi de ce mai fac presiune în roți? Că și astea îngheață, nu? Gheața aerul din nou. Păi, n-are nicio treabă, nu există așa ceva. Ai dreptate și tu. Când nu folosești frâna de mână iarna, atunci rămâne pe o poziție, se umezește și dacă are măcar într-un singur punct o variantă să intre un pic de umezeală înăuntru, atunci îl blochezi și atunci îl... Ok. Că se umezește atunci și... el e culătrat aici, nu e problemă. Bun, deci dacă lași mașina trasă câteva zile, nu e bine. Acum da, dacă tu ai tras, tu ai băgat mașina, o lași în zăpadă și ai tras frâna de mână și vii la mijlocul iernii și zici că bă, s-a blocat frâna de mână, atunci da, e posibil să nu fie de la... Nu-i de la varianta că ai tras tu frâna de mână o zi sau două. Da. E atâta umiditate în jumătate de lună sau o lună. Aia e altceva, e cu tot o altă poveste. Deci cine are cabluri, concluzia e că dacă ai cabluri de frână de mână bune, poți să tragi frâna de mână. Și alea cum știu, noi la Renault Megane 21616 valve, Siplă cu tot cu ETR, le tragem! Link-ul e jos în descriere. Să aveți grijă când vă dați cu Lexus-ul. Da, chiar, grijă la tracțiunea în spate. Lanțurile se pun pe spate la tracțiune în spate. Doar asta, da. Și săculețul cu nisip, fără bagaj. Ia zi, Alin. A venit direct în rec. Să ne zic Alin? Da. Sfat de iarnă. Da. Deci s-a zis deja de cauciucuri și de antigel. Bă, și s-au Crăciunul zis, n-a nu, zis s-au mai zis mai multe, mă. Știi ce aș zice eu să zic, Alin? Dacă pleci la un drum lung, ce să iei cu tine? O să mă duc departe, dar ar fi bună o lopată. Da. Dar la drum lung, pe drum de iarnă, gen când se anunță zăpadă și la nu când vine iarna, pur și simplu. Sau dacă prinzi pe cineva care te-a supărat. Nisip și sare în cantități micuțe, lanțuri dacă e nevoie, dacă e, nu știu, ceva, dar pe partea de motor și așa trebuie verificat dacă funcționează tot sistemul de răcire, antigel. Da, mă, nu, pe lângă astea, că astea s-au mai zis. O lanternă, o pătură, ceai. Conserve, dacă ești cu Passatul mâncare pentru vreo 2 săptămâni, nu știu, zic. Te-am făcut loc. Ți-e frumos lanterna aia de frunte. Lanternă, Aia de frunte, ca să vezi. igliță, tubuloare de 5x5, torc de 20, Vangă, lopată, Ciocan. ciocan. Este mult calorifer? Yes. Ia uite unde era Are niște becuri albastre din bate de noi. discotecă.
Ia uite-mă cum se uită cu mândrie Dragoș. Auzi, Dragoș? Dar siliconul ăsta aici e normal? Ce? Siliconul ăsta negru aici? Nu. Hai mamă, i-a dat la silicon. Colierele astea două aici sunt puse așa de... Am înțeles, deci o să ai de furcă un pic să scoți afară. Băi băieți! Bă, să fim oameni! Bă, ai grijă că ăsta lovește. Să fim oameni. Dă cu potcoava, ia-uzi. Aduce și mie, mă rog frumos, o șurubelniță dreaptă. Dacă nu una strâmbă și o îndreptați, băi. Băi, Iulica, da. Uita, mai fi vrut să tragi paiul lung, hă? Hai să fim oameni, da? Hai să fim oameni. Păi stai mă că îmi dă mie un piciorel. Mai da, mă. Bă, nimic, nici măcar să se crăcăneze un pic. Da, cred că n-a țiția. Mai rog, am el. Hai de tată. Ia mă, că a reușit. L-a scos, mă, gata. L-a scos, mă. Dacă nu ăstea de stres, l-a scos. Jdeus. Exteriorul. Da, a fost schimbat de Jdeus. Nu știu ce e Jdeus ăsta. Nu vreau să duce apă. Vezi? Da, mă, bagi și înapoi, ia. Hai că vedem acum. Bă, ce aveți, mă, cu el? Zi-mă, de ce durează atâta? Deoarece... Și datorită? Că Datorită... te-ai apucat săptămâna, marți te-ai apucat, azi e video. Un domn înaintea mea a mai înlocuit toată caloriferul și a stricat aici țevile astea, le-a îndoit pentru a putea să le îmbine și a pus și silicon. Și nu mai intre mie țevile și acum trebuie să curăț bine și să încerc să le îndrept. Zi, Uisam, cum e? Ai transpirat? Gata, e bine. Bun, s-a rezolvat și caloriferul. Uisam e transpirat complet în mașină. Bă, vine Moș Crăciun, bă, băiatule, mai un pic și vine Moș Crăciun. Și frații noștri de la Gebo au două chestii de anunțat. Au o zonă pe care o să lăsăm jos în subsol cu produse la lichidare de stoc, unde sunt încă menținute prețurile de Black Friday și extra, cred că deja e activ, încercați dacă vreți să comandați ceva, codul de reducere Moș Gebo, cu majuscule, o să-l vedeți aici, și cu acest cod până pe 23 decembrie inclusiv, că urmează să vină moșul totuși, veți avea 5% extra față de prețurile de acolo, dar pentru comenzile până în 1000 de lei. Comenzile slash produsele până în 1000 de lei. Și da, dacă e cineva totuși interesat de niște țoale de-astea interesante așa, cu asta de est, aveți acolo și shop-ul. Sigur, un pasionat de mașini. Aline, câte hanorace? 1? Păi gata, nu mai trebuie să dai comandă acum. Și după cum nu am mai zis de ceva timp, dacă găsiți clipurile noastre plăcute și educative, puteți să vă abonați undeva în partea asta. Undeva aici mai aveți două clipuri care sigur or să vă ajute și ne vedem data viitoare. Pa, pa!